Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au văzut. Una, două, trei, da! Haide! Hop, hop! Salam! După melodia fraților mei, mergem și la Răzvan, Pârcălav la masă. După melodia fraților mei, să știe. Au fost zile în viața mea când am avut un ban, doar prietenii mei buni m-au simțit câna și am văzut cu ochii mei cine mi-e aproape. Dar și eu la rândul meu s-o pentru Roșcan, pentru Bibiloi, pentru Gambicioară, pentru toți mercenarii de la Moldoveanu și pentru Bebe Cămătarul special, pentru Mircea din Herăstrău, frățorul lui. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au văzut și acum când am probleme, vin la mine să-i ajut. Dintr-o mie de prieteni, mi-au rămas câțiva din ei care știu că nu m-ar bine nici pe militar de lei. Bine, mă! Și vă duc Lămparul, spune Moldoveanu, colegul de celulă. A fost zile în viața mea când am avut un ban, doar prietenii mei buni m-au simțit câna și am văzut cu ochii mei cine mi-a aproape. Dar și eu la rândul meu și pentru Tilică de la mine sala. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au văzut și acum când am probleme, vin la mine să-i ajut. Dintr-o mie de prieteni, mi-a rămas câțiva din ei care știu că nu mor bine nici cu mine arătăle. Sus! Ha! Ha! Haide! Hopa! Hopa! Pentru Mircea și Cristi și cu o strofă: cine n-are mulți prieteni, nici să nu-și dorească, că cea mai scurcată rasă e rasa omenească. Decât să ajuți un om, mai bine un câine să-i arunci din când în când cât un colț de pâine. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au vândut și acum când am probleme, vin la mine să-i ajut. Dintr-o mie de prieteni, mi-a rămas câțiva din ei care știu că nu mor bine nici cu mine arălesc. Pentru Mircea, nebunul frățorul lui de la Moldoveanu, îi dau Dumnezeu noroc și fericire. De la Bechena pentru Radu Sensei, fratele meu, adevărat. Un program la Lusana la care îmi place mie. Dar mai așa, știi tu. Pentru Sabina! Tu filmezi ca să ai probe, știu eu. Și Radu care au rămas dintr-o mie. Să nu uităm de... Alo, mafia, trăiască măta. Să nu uităm de Vasile, de viața lui Radu Sensei, nașului.
La Mindicuță, pentru unicului prieten, pentru Șobolanu. Mai cât și o strofă asta și merg și la Răzvan să fac și o la frații mei care... Alele mele, cele mai frumoase. Da, să rămână mult de tot. Și pentru inima lui Mardare, de la fratele Sensei, pentru ce iubește Mardare. Adevărat, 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 adevărat. Să rămână mult de tot. Și eu până la Răzvan, la fratele meu. Hai să Răzvane, că le-ar da. Stop! Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au văzut. Una, două, trei, da! Haide! Hop, hop! Shalom! După melodia fraților mei, mergem și la Răzvan, pârcălav la masă. După melodia fraților mei, să știe. Au fost zile în viața mea când am avut un ban. Doar prietenii mei buni m-au simțit când am. Și-am văzut cu ochii mei cine mi-e aproape. Dar și eu la rândul meu som. Pentru Roșca, pentru Bibiloi, pentru Gambicioară, pentru Conspercenarii, de la Moldoveanu și pentru Băbă Cămătarul special. Pentru Mircea din Herăstrău, frățiorul lui. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au văzut. Și acum când am probleme, vin la mine să-i ajut. Dintr-o mie de prieteni, mi-au rămas câțiva din ei, care știu că nu m-ar bine nici cu militar de lei. Oba! Bine, mă! Și pentru Clămparul, spune Moldoveanu, colegul de celule. A fost zile în viața mea când am avut un ban. Doar prietenii mei buni m-au simțit când am. Și-am văzut cu ochii mei cine mi-e aproape. Dar și eu la rândul meu. Și pentru Tilică de la mine sala. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au văzut. Și acum când am probleme, vin la mine sus. Dintr-o mie de prieteni, mi-a rămas câțiva din ei, care știu că nu mor bine nici cu mine arătăre. Sus! Hop! Hop! Haide! Hopa! Hopa! Pentru Mircea și Cristi și cu o strofă. Cine n-are mulți prieteni, nici să nu-și dorească, că cea mai scurcată rasă e rasa omenească. Decât să înjuți un om, mai bine un câine, să-i arunci din când în când, cât un colț de pâine. Dintr-o mie de prieteni, 900 m-au vândut. Și acum când am probleme, vin la mine să-i ajut. Dintr-o mie de prieteni, mi-a rămas câțiva din ei, care știu că nu m-ar bine nici cu mine arălăi. Pentru Mircea, nebunul frățiorul lui de la Moldoveanu. Îi dau Dumnezeu noroc și fericire. De la Bechena pentru Radu Sensei, fratele meu, adevărat. Un program la Lusana pe la care îmi place mie.
alea mai așa, știi tu. Tu Sabina! Tu filmezi ca să ai probe, știu eu. Da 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 yo. Dintr-o vie de prieteni, 900 m-am văzut și acum când am probleme, dintr-o vie de prieteni, am rămas câțiva din ei. Pentru vechena și Radu care au rămas dintr-o mie. Alo, mafia, trăiască măta. Să nu uităm de Vasile, de viața lui Radu Sfânsăi, nașului. La Mindicuță, pentru unicul lui prieten pentru Șobolanu. Mai cu și o strofă, stai și mă și la Răzvan să fac și o la frații mei care alele mele, cele mai frumoase. Da, să rămână mult de tot. Și pentru inima lui Mardare, de la fratele Sensei, pentru ce iubește Mardare. Adevărat, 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 adevărat. Să rămână mult de tot. Și cu la Răzvan, la fratele meu. Hai să Răzvane, că le-ar da.